După trendul bio, o nouă modă câștigă teren în rândul celor care vor să trăiască sănătos. Este vorba despre raw food, adică hrană fără foc. Este perfectă și pentru slăbire. Însă are și contraindicații. Persoanele cu probleme gastrice și femeile însărcinate. Supe, spaghete, pizza și prăjituri. Cine s-ar fi gândit că se pot prepara fără aragaz sau cuptor? Adepții raw food experimentează deja acest tip de alimentație. Ligia Pop a fost vegetariană mulți ani, dar de 2 a trecut la următoarea etapă. S-a specializat în Statele Unite, așa că bucătăria vegană fără foc nu mai are niciun secret pentru ea. Alternative există întotdeauna. Și pentru că spaghetele obișnuite trebuie fierte, iată varianta fără foc. Toată lumea o să întrebe, dovle, ce-i cruzi? Putem să-i mâncăm, sunt foarte bun la gust. Eu m-aș întreba, spaghete crude? Da, sunt crude. Dovlecelul este o legumă foarte, foarte dulce și aromată, poate mult mai bună decât castravetele. Cu ajutorul unei mașini manuale de făcut spaghete, în câteva minute preparatul e gata. La sosul de roșii vom folosi roșii, ulei de măsline presat la rece, usturoi, mărar, poate cimbru și sare. Și poate dacă avem un mix de condimente ar fi perfect. Condimente uscate. Uscate sau nu neapărat, poate să fie și proaspete. Într-un blender se pune puțină apă și apoi se adaugă ingredientele pentru sos. La final puteți să-l puneți peste spaghete sau să le amestecați, pentru ca dovleceii să-și ia aroma sosului. La cât timp după ce a fost preparat trebuie mâncat? Se poate consuma imediat. Sau se poate păstra în jur la 50 minute pentru a pătrunde bine sosul, dar se poate păstra și în frigider, de asemenea, pentru a doua zi. Incredibil! De fapt, sunt mult mai bune! Și astea au fost ingrediente așa minime, da? Așadar, alimentația raw se bazează doar pe alimente netratate termic. Fie că vorbim despre legume și fructe, fie că vorbim despre carne, vitaminele și mineralele nu sunt distruse de căldură. În plus, preparatele sunt mai ușor de digerat. Însă un pic de vigilență nu strică. Alimentele pe care le consumăm crude trebuie să fie extrem de bine controlate din punct de vedere al conținutului de astfel de microorganisme și să fie foarte proaspete. Pentru că într-un aliment există tot felul de enzime și de substanțe care pot intra în fermentație, deci atunci când îl consumăm proaspăt, trebuie să fie impecabil din punct de vedere al calității. Altfel pot apărea probleme digestive și toxi-infecții alimentare. Atunci când se usucă diverse feluri de mâncare, inclusiv pâine, chiftele, hamburger sau pizza sau mai știu eu ce, totul se usucă la sub 40 de grade, deoarece s-a descoperit că această temperatură menține nutrienții intacți și nu îi distruge. Andreea Lăzărescu a descoperit în consumul de alimente crude soluția slăbirii. Pe 1 august 2009 avea 87 de kilograme. Acum cântarul arată cu 30 mai puțin. Dar nu numai modelarea siluetei este un avantaj al acestei alimentații. În medie 10 zile pe lună, hai să zicem, aveam migrene care au dispărut complet, aveam obișnuitele, eu știu, dureri menstruale, au dispărut și astea. Aveam boala secolului nostru, și anume depresie, mororles permanentă, lipsă de chef și lipsă de energie. Recent, Andreea s-a lansat în afaceri. La restaurantul ei vin o mulțime de oameni. Ia o masă aici, dar poți să-și ia mâncare și acasă. Adrian a descoperit acum câteva luni produsele fără foc, iar acum reprezintă 80% din hrana lui zilnică. Știi care e cea mai mare chestie pentru mine? Îmi fac singur chestii. Deci nu, până acum nu făceam nimic. Tot timpul mâncam în oraș, tot timpul... Acum mi-am cumpărat acasă blender, crusher sau cum se numește, aparat de tocat de făcut. Îmi fac salatele, îmi fac sosurile. Încet, încet, restaurantele introduc în meniuri preparate raw. Aici, de exemplu, puteți găsi lapte de migdale, brânză de caju, brânză de migdale, dar și deserturi pregătite la rece. De câte ori fac un produs, îmi pun prietenii sau clienții să deguste produsele pentru că am nevoie de un feedback. Și atunci... Pentru că le place, ei mi le cer în continuare. Aș putea să spun că există un meniu care nu există, cu alte cuvinte. Și Mădălina Drăgoi, fashion editor al revistei Ce se întâmplă, doctore, s-a convins de avantajele acestui stil de viață. A început cu rețete simple, de supe sau de tarte, și a ajuns să facă inclusiv sushi. Iată demonstrația. Vom folosi migdale, folosim caju, mai avem nevoie și de ceapă tocată. Mai folosim și stafide. Aceste ingrediente se mixează în blender, iar apoi se adaugă morcovi, ulei de măsline, un cățel de usturoi, zeamă de lămâie și ghimbir proaspăt. Pentru interior avem nevoie de câteva feliuțe de avocado. Compoziția se întinde pe foaia de sushi. Se pun feliuțele de avocado, se rulează și preparatul e gata.
am mai mâncat carne, v-am spus, am fost pusă în postură, dar nu am simțit acea plăcere. De fiecare dată când pregătesc un preparat fără foc, mă surprind spunându-mi mie însămi, de mult nu m-am mai mâncat așa ceva atât de bun. Gravidele sunt singurele care aici au o mică, să spunem, o mică contraindicație, tocmai datorită acestui risc ca produsele de origine animală să conțină anumiți paraziți, este bine ca femeile gravide să se ferească să consume produse crude care pot pune în pericol sarcina. Trecem și la capitolul deserturi raw, extrem de savuroase și sățioase. Credeți că nu puteți face prăjituri fără să coaceți blatul? Ei bine, există dulciuri cu creme care se pot pregăti foarte repede. Vom face un brownie din cânepă. Adăugăm, știu și eu, o cantitate de 200 de grame de cânepă. Okay. Semințe de cânepă, le putem găsi la plafar. Adăugăm două linguri de miere. Încercăm să legăm compoziția, cum s-ar spune. Puțină cacao sau carob, în funcție de preferințe. Ingredientele se amestecă și aluatul este gata. Rămâne doar să-l puneți în forme și să-l ornați cu puțină ciocolată din cacao, miere și ulei de palmier. Și ia uitați ce consistență frumoasă avem. De glazură de ciocolată. La rece. Nu avem nevoie de foc, nu avem nevoie de nimic. Așadar, puteți să renunțați cu totul la aragaz și cuptor. Sunt absolut necesare, în schimb, blenderul și deshidratorul. Mai rămâne apoi doar să experimentați.